Bună seara, sunteți hoți? Asculta, eu nu neg că sunt oț, că grăblesc, eu nu neg. Deci confirmați că ați vrut să-l deposedați pe proprietar de bunuri? Asculta, eu nu neg că am vrut să-l delapidez, să-l să-i s***esc mașina, eu nu neg. Deci dumneavoastră recunoașteți că ați vrut să furați și nu aveți nicio mustrare de conștiință? Asculta, Domnul Iisus Hristos, apoi El nu a fost sfânt de acum. Cum spune și Biblia, la cartea și-i sfântă, bate și se deschidă. Poftim? Asculta, eu eram bat de la discotecă. Sunteți și în stare de ebrietate? Asculta, eu nu neg că sunt în stare de ebrietate, Căsini, eu nu neg. Păi și voi ați să urcați așa beat la volan? Asculta, eu nu neg că am vrut să mă sui așa beat la vogan, la lovan, la rul, eu nu neg. Și unde voiați să duceți mașina după ce o furați? Asculta, eu voiam să duc mașina la Dâmbicești, la Dângăcești, la la mine, la țară, acasă. O să sunăm poliția chiar acum să vină să vadă ce facem. Asculta, eu te rog să nu suni la lopiție, la olipiție, la la mentură, nu suna. În cazul ăsta vreau să vă uitați în cameră și să promiteți public că nu o să mai furați niciodată. Asculta, eu nu pot să să dau la zub, eu nu pot. Păi atunci o să... Asculta. Bun. Asculta, eu promit că de azi înainte o să fiu un alt un alt om. Drugoi человек стану. De sărbători trebuie să fim mai хорошие люди, să trăim într-o lume mai nubă, mai bună, să facem lucruri mai urfmoase, mai красивые дела să facem, să trăim mai rempetești, mai rompăntrenești, mai дружно să trăim, înțelegi? Așa reușim noi, cei de la Agora, să facem lumea un loc mai frumos. Vă mulțumim și sărbători fericite! Domnule, ați spus că nu